Guys, vreau să mă apuc de niște serii din astea de cu lucruri ciudate găsite pe Google Maps și am postat eu 2 videoclipuri azi pe Google Maps cu backrooms, dar dacă vă duceți aici în Florida, aici, va trebui mai întâi să căutați ăsta și apăsați aici și se vede așa blurat, like. Și nu se vede blurat că nu am eu internet, ci că așa se vede. Like, what the fuck? Și dacă vă uitați, uite, lângă astea, gen, totul pare normal, like. Da, nu de parcă e SCP-173 în backrooms. Și dacă vă întrebați cum găsesc eu lucruri din astea ciudate în backroom sau alte lucruri ciudate, doar îmi pun Street View și mă uit la niște punctulețe mici și sunt niște șanse că acolo să fie niște lucruri ciudate. Atât. Și gen, uneori trebuie să alegi punctele astea care sunt mai singure. Gen. Ok, și asta e blurată. Dar gen, what? Da, pe asta am făcut-o în video de acum 2 ore. What? Și am și găsit un magazin de pistoale, dacă vă interesează. Asta chiar că nu e o casă inocentă. Ok, deci cam aproape fiecare casă are un backrooms? Aolea, ce acord. Așa, și pentru ultimul lucru pe ziua de azi, sunt în Japonia, mai căutam ceva pe acolo. Da, vi se pare așa? Nimic ciudat? Nimic? Bro, what the fuck? Ok, cred că e din Poppy Playtime. Chiar că e din Poppy Playtime. Și cam asta a fost cu videoclipul de azi, guys. Da, la revedere!